Iată că s-a încheiat și această cursă de eliminare dintre Gabriela și Loredana. Telespectatorii au avut o săptămână la dispoziție să voteze fata pe care și-o doresc acasă și înainte să se deschidă plicurile, Cosmin plângea, iar doamna Simona l-a întrebat de ce plânge, dacă de teamă că va pleca Gabriela, și l-a spus că nu neapărat, ci din cauza faptului că și-a dat seama că poate sunt mai multe sentimente sau e atracția mai mare din partea Gabrielei decât din partea lui către aceasta. Și iată și procentajele acestei curse de eliminare: 60,78% la 39,22%. Telespectatorii au decis într-un procent de 60% faptul că Loredana este cea care trebuie să părăsească casa mireasa. Am văzut-o pe Ștefania în lacrimi, știm că cele două sunt destul de apropiate, și pe Alexandra am văzut-o lăcrimând. Așadar, astăzi Loredana părăsește emisiunea.